Unde ești? Ce ai făcut cu Ilie? Bă, Ilie, bă, ne mai ții, bă, minte? Ce Ilie, mă? Eu nu sunt Ilie. Bă, ne mai ții minte? Ce Ilie, bă, omule, tu auzi? Bă, ia stai, bă, te întreb, ne mai ții, Sau full în afară mai de știi cine suntem noi? Cine sunteți, mă, nu vă cunosc. Bă, tu uiți, bă, te-ai plimbat cu mine cu ATV, am fost la barul acolo, bă. Unde am fost, mă, eu nu te cunosc, nu mă cunosc. Stai, mă, un pic, mă. Bă, mai știi, mă, Băi, când ce bă, nu te cunosc, bă. pe par, mai știi când îi spuneai. Nu, Dar pe tine nu cum știu, te mă, de cheamă? ce, nu știu. Gheță. Cum mă, că pe mine Bă, pe mine mă cheamă Ghiță, bă. Gheță poșatul. Eu sunt Ghiță poștașul, bă. Eu sunt, bă. Păi și eu cine sunt atunci? Să zic ăsta Ilie Cârnat. Ce? Păi și eu cine sunt atunci, bă, Ghiță? Nu știu, mă, bă, nu Bă, știu. eu sunt Ghiță, bă, poștașul, bă. Eu sunt Gheță, bă, ce ai, mă? Iar dau buletinul. Ia arată-l tu. Hai că ți-l arăt acum. Ia arată. Păi nu că-mi faci schemă și mi-l dai tot pe ăsta pe al meu și zici că așa te cheamă. Nu fac, bă. Dă-l încoa, mă, bă. Dă-l, mă, încoa. Băi, Ilie, bă, tu ai amnezie, bă, ce dracu, Nu Ilie. sunt Ilie, mă. Ce ai, eu Gheță, mă. Bă, tu ai amnezie, mă, ce Da, dracu. bă, eu nu știu de cine vorbești. Care e Ilie ăla, mă? Eu nu știu, mă, nu cunosc. Vrei să mergem peste Ilie la să-l batem? Nu știu, mă, eu nu mă bag în chestii din asta. Bă, Ilie Cârnat, bă, ai mafie, prostule. În ce? Tu ai mafie, bă. Mai știi când am făcut noi planul ăla să deții pe noi ostatici și să vină poliția, pula mea, știi? Nu știu, mă, eu nu știu de ce. Nu știi, bă. Nu știu, mă, sunt Gheță. Așa, ești Ghiță, da? Da, da. Dacă tu zici că, Da, că, asta e, e dacă tu viitor. zici că ești eu. Ce prieten ai, bă, tu mă. vezi, ce prieten ai? Nu am niciun prieten deocamdată, sunt om. Păi vezi că eu sunt Ghiță, bă. Cine? Eu sunt Ghiță, bă. Eu sunt Gheță, mă. Tu ai topor ca mine? Nu ai. Tu ai ATV ca mine? Nu ai, deci nu ești Ghiță, eu sunt Ghiță. Ce, mă, Gheță, trebuie să aibă cal. Păi, mă, tu ai cal. Dacă tot zici că ești adevărat, te iau. Păi eu sunt adevăratul Ghiță, bă. Unde ești adevărat? Tu ești Mă, Ilie, arată bă, dacă că ai tu ai cal. cal, bă. Eu nu sunt Ilie, mă. Ia uite Arată că ATV-ul. scamă pe la ăla. Ia uite Ce-i ATV-ul. ca... Mi-am mai făcut eu niște îmbunătățiri, dar... Eu sunt Ghiță. mă. Lasă-l, mă, nu-i mai bate că îl strigi de tot la camă. Băile. Uite, bă, nu mai ții minte ATV-ul ăsta. Băile. Ce, mă, pleacă, mă, de aici, nu te Bă, gândi. mai știi, mă, când te ascundeai după tomberon să nu te văd? Mă confund, mă confund. Nu te confund, mă. Ia vino să-ți arăt tomberonul unde te ascundeai să nu Ce te tomberon, văd. bă, nu știu ce tomberon. Hai să ți-l arăt. Hai, da, mă, Hai, vino după mine. Unde te duci, bă, colo? Aoru. Unde, bă, Ilie? A dispărut. Aoru. Ghiță, Da, bă, Ilie. nu-ți ajutor. Ilie, mam, să bag. Cu familia în gură. Unde-i, mă, ăla?
Ce faci, bă, Ilie? Ce ai, mă, pleacă, mă, de aici, Ce niciunui. faci, bă, pe bloc? Bă, Ilie, Crezi că sunt omul pe aia, că mă lupt cu răufăcător. bă, Ilie, bă, stai, bă, că să Nu e stai, bă, niciun Ilie, pleacă. bă, Ilie, vezi să nu te arunci de pe bloc, bă. Bă, Ilie, bă. Bă, Sunt Spider, mă, pleacă. bă, să nu te arunci, bă. Mă arunc, dă-te că mă arunc. Nu te Mă arunci, dau mă, să... băi. Dă-te! Bă, stai, bă, băi. Bă, eu sar, mă, pleacă. Bă, Ilie, bă. Nu e niciun Ilie, bă, dacă mai zici Ilie, sar. Dar cum vrei să zic? Ghiță. Bă, Ghiță, bă, nu te arunca, bă. Lasă-mă, mă, în pași, de unde știi cum mă cheamă? Păi nu mi-ai zis tu, mă, că te cheamă Ghiță Poștaș? Nu, bă, Tu ești Ghiță Poștașul, mă? nu sunt, bă. Dar tu cine ești, mă? Cineva. Cine ești? Ilie Cărnat? Nu, mă. Dar Sunt cine ești? Ghiță. Ghiță, eu sunt Ilie. Cântat. Nu sunt cântat. Nu ești încântat? De unde știi cum mă cheamă? Păi tu mi-ai zis, mă, amnezicule, acum. Când ți-am zis? Suntem printre niște blocuri. Acum mi-ai zis pe bloc că te cheamă Ghiță. Acum când? Acum când ne-am suit pe bloc. Acum cât timp? O oră, lună, ani? Acum Săptămână. 7 secunde, băi, ai vrut să te arunci de pe bloc, mă, mai știi? A, mersi că mi-ai reamintit. Bă, stai, bă, nu ai vrut să te arunci, mint. Dă-te, bă, jos, mă. Da? Dă-te jos, că n-ai vrut să te arunci. Mă, că ești plac. Suntem în ca... Băi, ghid ăsta, Ilie. Ești ajutor! Băi, Ilie. Băi, Ilie. Băi, Ilie. Băi, Ilie, bă. Reamintește-ți, bă, amintește-ți. Amintește-ți, bă, de mine, bă. Bă, amintește-ți, bă, de mine, bă. Bă, amintește-ți, bă, Ilie, mă auzi, bă? Nu, bă. Amintește-ți, mă, de mine, mă. Cine ești? Ghiță, mă, Ghiță. Păi eu sunt Ghiță, bă. Stai, bă, că sunt eu acum la poliție, că pun act de identitate. Ia. Bine, mă, hai sună la poliție. Las, nu crezi că sunt la poliție? Nu cred, mă, ia sună. Hai aici, mă, nu. Hai, mă. Hai. Bă, tu pe tine te-a speriat tot pe fantomele ăștia de aici, auzi? Baguște mișnă, elastica, Asta... Auro. Mai... Ilie. Hoțule, Bă, Ilie, amintește-ți, bă, de mine, mă. Mai știi, mă, că nu-i ziceai, bă, lui Felix să-i spună mâna pe par. Elie, pune Dete, mâna bă, de pe ăsta, îți mai par. amintești de ăsta, mă, știi cine e ăsta cu mașina? Bă, ăsta s-a lovit cu capul de cratița de ciorbă, ești prost Bă, la cap. ăsta are pe amnesie, bă, ce dracu, și-a pierdut memoria. Bă, nu sună la poliție, futus, Dumnezeu! Bă, pe ăsta îl mai știi, bă, mai știi cine e ăsta? Mai trimite când te-a omorât în magazinul de arme, de haine. Bă, vezi că eu sunt Ghiță Poștaș, bă. Mai trimite. Bă, ăsta zice că sunt eu, ăsta zice că sunt Dacă eu, mă. recunoști că... Dacă recunoști că ești Ilie Cărnat, ăsta de caca. Da, bă, și mai pun și o diferență de la mine. Auro. ia mă că am sunat acum la poliție. Hoțule de mine. Băi, pe ăsta mai știi, bă, pe ăsta Lasă-mă că mai vezi. Băi, Dacă Ghiță, pe ăsta mai trebuie știi, să eu... Dumnezeu, pune mâna pe par. Cine e ăla? îl mai știi, bă, pe ăsta. Nu știu, mă. De unde te știi dacă... Bă, reamintește-ți, bă, de mine, bă. Ia stai că acum vine poliție. Las că vezi. Ce poliție, mă?
Băile. Las că vine acum poliția. Lasă mă că nu vine poliția mă, tu reamintește-ți de mine mă. Băile. Da, mă, zici, care-i cu ăla, că mă enervez deja, Tu că ești te Ilie, faci pe tine și pe el. Uită-te în buletin mă. Uită-te în buletin că tu ești Ilie. Bă, eu mă uit în buletin, uite acum, mă numesc Ghiță Poștaș, vârstă 20 de ani. Cum mă, Ghiță Poștașu, bă dracu, avem același buletin amândoi. Da, Cum se poate mă? Bună ziua! A fost solicitată de către domnul Elie. Bună seara, fraier. Spune Ia uzi, dumneavoastră. Ilie Cârnat. A zis și domnul că așa te Păi cheamă da. băi. ce Ilie Da, Cârnat? dumneavoastră, Elie Cărnat, băiatul care am dat acum. Aoleu, Spuneți-vă, s-a întors lumea pe dos. spuneți. Ce e cu mine, domnul, ce-am făcut eu? Păi ați sesizat poliția română. Ce-am făcut eu? N-am sunat eu, dânsul de stă lipit de gard. Uitați, Dânsul este Ghiță Poștaș, n-a sunat domnul. domnule, dumneavoastră faceți mișto de mine, vă dau buletin. Ia arată-mă, ăsta Ilie Cârnat, cum se este, arată buletin. Uite, Vă Ia dau uite, buletin. să-ți arăt buletinul, domnul mă, stai de aici. treaba Bă, tu nu ești polițist, Ia uite, domne, vezi? mă, că tu nu ești polițist, te arată insigna. Ce poliție ai chemat, bă, Ilie? Și Ilie, mă, tu nu vezi cum mă cheamă Gheță? Au, mai da, mă. Dă-i mă în cap să-și revină, mă. Bă, Ilie! Pleacă-mă cu Ilie al tău, că mă numesc Ghiță Poștaș. Eu sunt domnule Ghiță Ghiță Poștașu, mă, Poștașu, reamintește-ți de mine, Da, mă. domne, nu vezi aici pe buletin, mă cheamă Ghiță Poștaș, vârstă 20. Tot. Ia dă-mă buletinul ca să văd. Nu, da, mă, că tu faci mecherii din alea, ca să te Băi, dai dar ce drept dracu, Ghiță. avem amândoi același Băiatul. buletin, Ghiță. Ce ai, mă, tot vii după mine? Bă, reamintește-ți, bă, de mine, mă. Bă, nu te cunosc, nu mă cunoști, îmi pare rău. A, te Ai cunosc, greșit mă, pe am mers amândoi pe ATV, mă. ce TV, Am mă? mers la bar, la barul ăla de negri, mă, Nu acolo, mai mă. dacă-mi va pula asta. Ce? Am mers amândoi, bă. Pleacă, mă, de aici, mă. Bă, făi, bă, ceva să-și reamintească ce-i, da, mă. Bă, domnule Elie, stai puțin, bă. Mă, ce-i, da, mă, ce-i dat? De nu-și mai amintește de mine. Păi tu ești domnul Elie Cărnat. Bine, mă, sunt Ilie Cârna, bă, dar ce-i da, mă, să facă, că nu mă mai amintește. Nu-și mai Bă, amintește de nu mine. mai Unde ești, băi? Ilie! Da? Ce ai, mă, cu Ilie? Care e, mă, ăla, că te faci pe da, tine? Ilie. Care e Ilie, mă, bă, firei tău, nebi cu ea. Nu mă face că acum chem ambulanța. Stai, mă. Bă, ce-a făcut? Te-a nebunit ăștia de stai cu ei, mă, băga, băi. Nu mai da, bă, chelule. Chelule, scot toporul la tine, mă. Ce-i da, mă, să bea, băga, bă, și pula în gură să vă fut. Ce-i dat? Ce i-ai dat futus copii în gură? Mă, cine a dat? Cine a dat? Vezi, mă, frate, că mă bate ăsta chelul. Putu-ți morți în gură. Bă, chelule, pleacă-mă și lasă-mă să vorbesc cu el, mă. Băi, v-a speriat clovnul ăsta de aici și mă. Bă, Ilie, mă. Băi, Pleacă, mă, cu Ilie al tău. bă, eu nu plec, mă, până nu-ți amintești de mine, mă.
Bă, tu nu vezi cum mă cheamă Ghiță Pușa? Unde te cheamă Ghiță? Auru. În buletin. Ia dă-mă buletin încoace, mă. Nu, bă, nu ți la că tu furi actul meu de identitate. Nu fur, mă, că am și o buletin, mă. Vrei să mor Bă, ce faci? Să mă dacă îl fur, că acum am și o buletin, că înainte n-aveam. Auzi? Îți dau buletinul cu condiții. Cu o condiție azi. Ia fi. Hai mă, zi, mă. Ia, pune mâna pe... Hai, te-ți amintești de asta, mă. Îți amintești de asta. Ți amintești, mă, fraiere, când îl puma, oreu. Ilie! Ilie! Oh, bă, doamne, ești pula gura ta. Ce ai făcut, bossule? Te-a aruncat ăștia peste gard? Ilie! Iete, mă, fraiere, s-a ascundea după tomberonul ăsta să nu-l văd. Băi, ambulanțierule! Băi, domnule ambulanțier, m-auziți, domn doctor sau ce-o fi? Fiți atenți aici, că am și o problemă. Deci am aici am și o... Ce vreți, domn? Domnule doctor sau ce-o fi dumneavoastră, ajutați-mă și pe mine, dați-i niște pastile, că niște ăștia pe un prieten aici așa la amețit de touă. Nu știu ce i-a dat să bea, dar nu-și mai amintește de mine și are amnezie, mă, săracul. Bă, dai imediat. Și zice că e Ghiță Pușcașul, dar eu sunt Ghiță Pușcașul. Mai pune și niște bani, te rog frumos. Rușane. Ca să-și le amintească de mine. Să fie ele, Ghiță Pușcașul, bat pula în gura ta. Taci. Dacă și dumneavoastră ziceați că eu sunt Ilie Cârnat, mă ducea și mă aruncam în mare. N-am pastile, domn, la mine, dar... Făi ceva, nu știu, să-și amintească de mine, mă, că eu sunt Ghiță și el e Ilie, mă. Ia uite, bulangiul ăsta de stă cu el, ia uite, ăsta cu motoreta, ăla i-a dat ceva să bea, că nu mi-a închipui. Hai peste ei, băga mea și pula în gura lor. Nu știu unde l-a dus acum. Aoleu, că nu știu ce. Unde l-ai dus, mă? Unde l-ai dus? Băga mea și în bunica ta aia căcăcioasă. Zi-mă unde l-ai dus pe Ilie. Bă, vin peste voi în casă, mă. Băi, unde l-ai dus, mă, pe Ilie? Băi, vin peste tine de te caut, mă. Ia-te-l dracu, șoricelul, ce fugi. Unde au intrat ăștia, bă, aici au intrat. Asta e că mă duc să-i caut prin tot hotelul, mă. Nu fac, mă. Nu fac. La hotel, mă. Căutăm pe Ilie.
Lasă-mă că mă bagi să fac cursă și nu vreau. Ce a făcut ăștia lui Ili? Unde l-a dus ăștia pe Ili? Unde l-a dus ăștia pe Ili? Unde să mai caut eu acum și că nu mai găsesc. Și-a pierdut și memoria, săracul. Nu mă mai ține minte, zice că e Ghiță Poștașul, dar eu sunt Ghiță Poștașul aici și și vă pup. Foarte frumos. Ce vrei pe el? Haide mă că vă las aici și că sunt și-o supărat. Băgă-bă și pula gunoailor. Așa mă.